Tipuri de mame. 1. Mama băgăcioasă. Care e parola? Mama. 2. Mama ce crede că totul este satanist. Mama, poți să iau această rochie? Da, ce e satanist? Aia neagră. Laila a postat ceva nou pe Facebook. Laila! Ce e, mama? Ce e cu unicornul ăla? E pur și simplu un unicorn, un emoji. Șterge acum poza, e oribil, e satanist! 3. Mama indiferentă. Mama, merg afară. Ok. Mama stă de pe balcon. Ok. 4. Mama certăreață. Mama merge la niște prieteni. Adică la Sofie. De ce? Nu mai ține cum am certat cu maică sa? Ok, atunci merg la Jack. Dar mama am certat cu taică sa. Atunci merg la mall. Dar m-am certat cu cel ce deține mall-ul. 5. Mama manelistă. Cam asta a fost tot. Bye!